Mamă, ce mișto e. Te trag o filmare. Asta face bulbucește, dar mai rar. Ia uite, hop. Și e sărat. La gust. Andrei a gustat, e sărat. Dar pe aici nu este, ar trebui să bolborosește mai rar. A fost luată la mofetă, ai văzut toate relele care se face pe pământ, ele simte. Deci simți, ce anume simt? Păi calamitatea de cutremur, cum este ea. Adică seismul. Nu! Adică cutremur, da, pe asta o simt. Uite ce interesant! Asta e cel mai fain dintre toate. E cel mai mare, the big one. The big one. Ia uite ce interesant și pe aici, nu știu cum se iasă. Și cum s-a făcut. Aici sunt 4 bulbuci. Băi, și am vrut să scriu, nu se poate? Asta are logică. Adică pătărlage. De la ce vine? Roșie, dar asta buca are o explicație. Bulbuci. Zi-mi care e faza cu aerisirea, cu ventilație. Păi, care e? Când sufli tu sau cum? Păi, că te apropii de adevăr. Păsă. Gata, știu, deci care nu e uitată, e circulată. Exact. Not to be forgotten, my dear. Exact. Ai văzut? Știam că o să zici, de-aia n-am vrut să zic, că știam că ești isteață și îți dai seama. Nu, au hornar. Au hornar. Da. Hornar. Asta e răspunsul corect. Pun și eu un anunț. Caut hornar. Ai trebuie la E coșar, nu? O să nu înțeleagă că e vorba. Contabil. Asta va înțelege. Aia a 4, că îi zici lui din asta cu cara și duce la Audi. Audio.